Vă salut, oameni frumoși! Hello, Mike! După cum vedeți, am reușit să rup mâna între timp la fotbal. Nu la handbal, la fotbal. Asta este. Da, nu mai doare așa de tare. Astăzi am să fac ceva altfel. Am să fac un unboxing la Samsung Galaxy S24 Plus. Eu sunt un iPhone user, dar când l-am văzut în magazin cum arată, am zis, da, trebuie să-l am, să-l desfac. Bun, hai să nu mai întindem și trece direct la unboxing Samsung Galaxy S24 Plus aici pe canal la mine. Zăp, într-o parte și în partea cealaltă și îl punem așa și să vedem ce avem în cutiuță. Sper să iasă, să nu mă chinui acum cu mâna asta. Hai mă! Ups! Ieșit. Au rămas aici, e bine, nu se întâmplă nimica. Don't worry. Be happy. Să vedem ce mai avem în cutiuță, că doar așa se procedează la unboxing. Încă o cutie mică neagră, cam ușoară, cam goală pare. Aici, în mod normal, ar trebui să avem ceea ce se și vede. Cheița de la slotul SIM. Und Quick Start Guide, adică un ghid de start cu instrucțiuni, bla bla bla, neinteresant. Alte chestii neinteresante. Și ce avem interesant e cablu, un cablu USB-C la USB-C negru, destul de țapăn așa cumva, un plastic dur. Nu știu dacă îmi place. Da, e negru, arată bine. Nu știu ce să zic. Bun. Asta merg înapoi în cutiuță. Și o să trecem urgent direct la telefon. Pentru că despre asta este vorba. Punem și capacul cutiei deoparte. Și luăm telefonul la puricat. Am varianta pe negru. Am comandat-o. Mi-a venit. Arată bine. Arată bine. Da. Punem și partea asta de cutie înapoi. Pe față avem un sticker. Vreau să ne uităm puțin la designul lui exterior. Care eu nu știu cum vi se pare vouă. Dar dacă te uiți așa, din față și din lateral în special, așa, pe toată rama lui, și nu te uiți direct pe spate, zici că e un iPhone. Ce place chestia asta. De-aia l-am comandat. Deci, bă, frate, ăștia chiar au luat designul de la Apple, inclusiv rotunjirea asta finuță aici la canturi, ceva mai puțin decât la iPhone, dar îmi place. Am luat varianta asta S24 Plus și nu Ultra, pentru că la design vreau să-i fac o comparație cu iPhone 15 Pro Max. Pentru că este de aceeași mărime, același design. Doar că la interior sunt diferite. 14 Ultra ar fi fost mai apropiat ca și specificații de 15 Pro Max. Dar haideți să facem mai departe unboxing-ul așa cum se cuvine. Înainte să-i dau folia jos, înainte să-l pornesc, vorbim bineînțeles de carcasă, de dimensiuni și așa mai departe.
Avem de data asta rama din aluminiu, material care, dacă nu mă înșel, deși nu sunt eu specialist Samsung sau telefoane pe Android, a fost folosită anul trecut pe S23 Ultra. Acum au pus-o și pe S24 simplu și S24 Plus. Rama din aluminiu, foarte bine finisată, foarte frumoasă, un fel de antracit aproape negru, nu e negru, nu e deloc negru. E un gri foarte închis antracit. Așa, ca și dimensiuni, din câte știu avem 158,5, că mi-e greu să-l țin cu mâna asta, o să-l pun pe masă. 158,5 pe 75,9 și o grosime, și aici vine punctul foarte, de 7,7. 7,7. E o grosime bine sub 8 mm, ceea ce este foarte bine pentru telefoanele din ziua de astăzi. Așa. Pe ramă avem pe partea dreaptă butonul de volum plus minus, care este de fapt un singur buton. Dacă apeși sus pe el, jos pe el. Butonul de pornire, power button, pe partea dreaptă. Și un cut aici pentru antenă. În rest nimic. Pe partea stângă absolut nimic, în afară de două tăieturi finuțe pentru antenă. E nete de partea asta. Pe partea de sus avem două microfoane. Au pus două microfoane și încă o tăietură pentru antenă. Iar pe partea de jos avem mai multe chestii, printre care portul USB-C, avem un difuzor, avem slotul de cartelă și aici între sertarul de cartelă și portul USB-C avem un microfon. Deci avem un microfon jos și două microfoane în sus. Interesantă chestie. Și cam atât pe partea de carcasă, butoane, nimic altceva. Pe spate e sticlă. E sticlă care arată bine, dar, cum zic cârcotașii, e magnet de amprente. Ei, hai măi să fie, toată lumea pune o carcasă pe el, așa că cei care vă legați amprentele astea, luați, ia uite așa. Și când este amprentă, o ștergeți frumos și la revedere. Și după aia să facem din nou, dar nicio problemă. Hai mai departe. Ce e important pe spate? Acum nu știu de cât e sticla asta pe spate. Din câte am înțeles, este un Gorilla Glass care se regăsea anul trecut pe S23 Ultra, o sticlă, un Gorilla Glass mai întărit, ceva de genul. Deci putem remarca că, de fapt, materialele care au fost anul trecut pe S23 Ultra le-au pus acum pe S24 Plus. Nu pe S24 simplu, ci pe ăsta Plus, că e un pic mai așa, ăsta Plus. Foarte frumos finisat. E cumva, nu știu cum să zic, am impresia că, am senzația că undeva de desubt e lucios și deasupra e sticla mată, deci arată super bine din punctul meu de vedere. Mie îmi place la nebunie designul ăsta. Da? Și de ce îmi place și mai mult? Setup-ul ăsta de camere. Da? Deci la majoritatea, că e iPhone, că e Motorola, că e, nu știu ce model de telefoane mai sunt acum, și astea chinezești, majoritatea vin cu modulul ăla așa, babana aici de cameră, ori într-o parte, ori pe mijloc, cam toți. Ăștia văd că au reușit cumva să scape de prostia aia și să facă setup-ul ăsta de camere destul de frumos. Bineînțeles că și ăsta
joacă, că sunt puține și tine cam în afară. Dar arată mai bine, trebuie să recunosc, da, deși dețin un iPhone 15 Pro Max, că îmi place mai mult setup-ul ăsta de cameră, ca și design, ca și hardware. Acum să vedem ce au înăuntru. Și dacă tot am vorbit de camere, hai să vorbim de camere. Deci la camera avem așa, mi-am notat aici ca să nu vorbesc prostii. Avem o cameră principală de 50 de megapixeli. Îmi place chestia asta că nu au venit și ăștia să se dea în stambă cu cameră de 200 de megapixeli. 50 de megapixeli, frate, și bună. Wide, asta de 50 de megapixeli. După aia, a doua cameră este o cameră de 12 megapixeli, ultra wide e asta. Și mai avem încă o cameră, asta ar trebui să fie un telefoto, da, este un telefoto de 10 megapixeli, nu știu care e șmecheria aici, cu un zoom de 3 ori optic, un ori 3 optic. Mult, puțin, nu știu, o să vedem. Probabil nu în video ăsta, dar în altul. Așa, despre RAM am vorbit, despre materiale am vorbit, deci aluminiu, sticlă Gorilla, despre camere am vorbit și atunci, bineînțeles că va trebui să vorbim despre display. Pentru a vorbi despre display, hai să și dăm țipla asta jos după el. Nici nu pot să-l țin cu mâna asta. Bam! Frumos! E un fel de hârtie deasupra, un strat de plastic de desubt. Îmi place cum arată. Fain făcut. Display-ul nu mai are folie de protecție, pentru nu are nimica. Mamă, ce negru e. Deci, arată ca și un iPhone. Dar îmi place. Nu pot să zic că mă deranjează că l-au copiat atât de tare. Bă, arată bine. Un telefon în ziua de astăzi și ar trebui să arate din punctul meu de vedere. Colțuri rotunjite, rama asta dreaptă pătrățoasă, dar cu canturile nederanjante. Super. Bravo Samsung, ce să zic. Perfect. Foarte frumos. Display-ul. Acum, înainte să-l pornesc, vă spun așa. Avem un display de 6,7 inch. Sună tare cunoscut. iPhone 15 Pro Max, display de 6,7 inch. În fine, trecem mai departe. Ei l-au denumit un QHD Plus. A zis Samsung că e display-ul ăsta. Ținem apăsat butonul de pornire. Ok. Hehe, iată că se pornește. Samsung Galaxy. Configurăm dacă tot l-am scos de cutie. Hai să-i vedem limba. Așa, punem pe engleză Statele Unite. Next. Îi dăm I agree to all. Agree. Galaxy or Android device 9, iPhone or iPad. Deci poți să-l configurezi și după iPhone sau după iPad. Nu facem nici asta. Îi dăm setup manually. Ok, acum ne trebuie să ne conectăm la internet. Se conectează. Your phone needs to restart. Create account. Și că trebuie să fac un account la Samsung acum ca să mă loghez pe el. Hai să facem un account. Deci a trebuit să îmi creez și un cont de Google, de Samsung. N-am avut până acum. Sau cred că am avut odată, că am avut cândva nu știu ce serie de la Samsung. Foarte mulți ani. În fine. Și acum suntem undeva în setări, încă îi dau next, nu mă interesează. Agree with all, light or the dark. Pe dark arată așa,
Îl lăsăm pe light. Îi dăm next. Light. Îi dăm next. You are set up. Finish. Go Samsung. Și uită că avem imagine pe display. Yes. Bă, ce bine arată. Trebuie să văd luminozitatea. Se dă așa la maxim, eu dau. Puah. Brightness. 2600 de nits, ci că... Acum nu știu dacă avem acum 2600 de nits. Cred că dacă e la lumina soarelui, atunci, fiind adaptivă, se reglează el. Dar arată super fain și bine. Pam. Îmi place cum arată. Ce fel de display avem aici? Avem un dinamic LTPO AMOLED 2x. Ce vrea să fie 2x-ul ăsta? Habar n-am. 120 de Hz, da, la 2600 de nits de pic, cu un 6,7 inch, adică 11,2 cm, așa, un raport de 19 pe 5 pe 9, cu o densitate de 513 ppi. Deci o densitate mare, densitate bună, frumos, super cool. Ca și protecție peste display avem un Gorilla Glass, un Corning Gorilla Glass Victus 2. Am mai inventat și ceva acolo din Gorilla Glass 3, au făcut un Victus 2, mă rog. E bun. Asta dacă nu mă înșel, cred că tipul ăsta de protecție era și pe S23 Ultra. Cum am mai spus, foarte multe chestii se regăsesc pe S24 Plus acum, ce erau pe flagship-ul de anul trecut S23 Ultra. Good. Bun, arată foarte bine. Da, 120 de Hz. Se mișcă. Ce fain se mișcă. Super cool. Așa, de procesor am spus cam de tot în afară de ce vine ca și sistem. Da? Normal ca Android, este un Android 14 One UI 6.1. Cei de la Samsung au numit seria asta S24 AI, pentru că cică ar fi un AI avansat pe el, inclusiv un chat GPT au pus pe el în ideea în care avem traducere în direct, adică dacă eu sun pe cineva în Thailanda și vorbesc în română și ăla își activează acțiunea de traducere, mă ascultă în limba lui. E translate live, adică traduce live. Asta ar fi o funcție wow care până acum n-am pus nimeni pe telefon, afară de Samsung, pe seria asta, pe toate. S24 simplu, S24 Plus și S24 Ultra. Ce ar mai fi important de spus este faptul că avem o baterie de 4900 de mAh pe S24 Plus. Ca și comparație, de exemplu, pe S24 Ultra, care are teoretic un display mai mare, nu teoretic, practic un display mai mare și dacă nu mă înșel, trebuie să aibă ceva procesor mai puternic. Deci, ideea ar fi că are un consum mai mare al bateriei, ăla are o baterie de 5000 de mAh și ăsta de 4900 de mAh. Ne indică că avea o baterie mai mult decât excelentă pe ăsta. Acum,
Aș vrea să văd ce mă interesează pe mine. Ar fi senzorul de amprentă care se află sub display și fingerprints. Hai să continuăm cu fingerprints. Și acum, unde trebuie să-mi pune degetul? Aici? Hai să vedem. Uite aici îmi cere odată. Pac, pac, 30, pac, 39, 39, 47. Trebuie să apăs puțin, fii atent. Așa. Că nu chiar atât de... Nu știu ce ne convine. Destul de greu. Și se clatină mult cu camerele alea. Păi îl țin în interiorul cercului. Ce ai? Acum o să la 91 direct. 100% fertic. Am terminat cu el. Done. Bun. Și acum dacă îl închid. Bun. Așa. Wow! Deci uitați aici, încă o dată. L-am închis. Ai dat un click ca să activeze ecranul și... Țac! Pua, ce rapid e. Deci, Apple, uite că se poate. Se poate, da? Samsung poate să pună un senzor de amprentă ultra rapid pe aici în display, sub protecția de sticlă, da? Uitați-vă cât de rapid. Deci, este mai rapid. Da, este mai rapid decât Face ID-ul de la Apple, de la iPhone. Este mai rapid. Este mai rapid. Și asta o spun eu din postura de utilizator de iPhone. Boah, bestial, că mie să mă joc toată ziua cu el. Bom, bom. Și are un click așa frumos acolo. Acum, haptic, nu am nicio vibrație. Bravo Samsung! Deci, hai să facem o scurtă recapitulare. Ramă de aluminiu, dimensiunile unui iPhone, forma de iPhone, foarte, foarte aproape de iPhone, butoanele localizate doar pe partea dreaptă a telefonului, pe partea stângă nimic, sus două microfoane, pe jos iar avem, cum am mai spus, port USB-C cu sertarul de cartelă, cu difuzor și cu un microfon, iar pe spate o sticlă mată, frumoasă, nu e texturată, dar se simte foarte bine, ci că ar fi Gorilla Glass pe spate și cu cele trei camere care mie îmi plac. Mie îmi plac cum arată și cu LED-ul flash aici. Și display-ul ăsta care este de-a dreptul încântător. Deci este un telefon foarte reușit. Iar chestia asta cu senzorul de amprentă sub sticlă, sub display, este bestială cât de repede se iei. Deci doar dacă îl atingi așa, da, trebuie să apeși puțin, foarte puțin. Da. Deci este super, super cool. Bun. Nu intru acum mai mult în detalii. O să vorbim în alt video despre AI de la Samsung, mai mult despre traducerea live și o să fac și o comparație, pentru că asta vreau neapărat să fac o comparație cu iPhone 15 Pro Max. Dar nu acum. Atât a fost acum. Până data viitoare, mulțumesc că sunteți cu mine, că stați și mi-acordați de timpul vostru și ajutați la creșterea, la dezvoltarea canalului.
așa încet, încet, cu răbdare. Nu vă mai rețin data asta. Vă doresc toate cele bune. Salutare!